Gata, frate, m-a enervat ăla. Hai că-l facem acum din nou. Nu înțeleg, nu știu cum mă păcălești pe mine. Asta e un pic, mă, frate, că trebuie să-l confresc. Un portocaliu, roșu. Uite și încă un roșu aici. Galben, gata. Hop. Corect. Nu-i galben, bine. În 11 moduri, așa da. De unde începe? Așa. Mă încă o dată așa. Pe la întors. Unde să fii, mă? Era deja. Bravo, mă, vezi că este. Așa. Tot roșu. Apoi trebuie să fie tot verde, așa. Apoi portocaliu, așa. Apoi trebuie să fie tot alb, așa. Trebuie să fie așa. Apoi dăm așa. Zici că n-ai cap, ai? Dau portocaliu aici. Și aici dau alba. Și aici dau albastru și l-am rezolvat. Sper că v-a plăcut pa! Sper că v-a plăcut acest episod. Pa! Cred că o să-l pot.